Deci mergem la audiții, da? Da. Eu nu mai vin. Poftim? M-am răzgândit. Nu cred că e de mine. Păi cum adică nu e de tine? Oricum nici ei nu sunt profesioniști. Ce ai de pierdut? Atunci de ce mai mergeți? Ăsta nu e un argument. Deci stai să înțeleg, tu chiar nu mai vii? Nu. Nu vreau să mă duc doar ca să am ceva de făcut în weekend. Adică pot să mă duc să fac scrimă dacă vreau să-mi împlu weekendurile cu ceva folositor. Și oricum toată lumea vine. Ce diferență ar face prezența mea acolo? Și ei fac scrimă. Au avut un Peter Pan. Oricum nu asta contează. Sunt simpatici. De unde știi tu că sunt așa simpatici? Păi nu vezi cât efort te pun? Și până la urmă de ce să mă duc dacă nu m-au convins? Nu trebuie să te convingă pe tine în mod special. Ba da, asta e treaba lor. Dar cine ești tu, mă, să-ți facă ție statuie? Deja 100 de oameni care vin. Ce nevoie ar mai avea de mine? Pentru că orice om contează și poate fix de tine avem nevoie. A merge la audiții sau a nu merge la audiții? Aceasta este întrebarea. Fac mereu că jumătate din ei nici măcar nu știu din ce e asta. Hai că habar n-ai despre ce vorbești. Oamenii ăștia chiar muncesc. Nu e așa simplu pe cât pare. Nici la Miss și Mister nu e așa simplu pe cât pare. Brainul e o familie, Miss și Misterul e ceva trecător. Oricum în viață nu poți să faci nimic ca actor. Just. Pe mine m-a convins. Nu cred că mă mai duc. Dar nu e vorba de actorie. Te ajută pe tine ca om. Hai să mergem. Stai, chiar nu mai vrea. De ce? Zice că nu e de el. Cum adică nu-i de el? Păi zice că nu au nevoie de oameni. Taci! Ba vii, așa n-am înțeles. Bine. Dar doar pentru că mi-am dat cuvântul.